Postul nostru de televiziune a transmis aventura primei femei care traversează România cu tractorul. Inițiatoarea proiectului, jurnalista Patricia Pop, străbate țara pentru a vă arăta cum se văd ulițele satelor, drumurile care leagă localități și ferme, oamenii care știu să muncească cu folos pământul, dar și gastronomia locală. Proiectul România văzută din tractor are 3 etape și vizează cele 3 mari zone agricole ale țării, Bărăganul, Câmpia de Vest și Câmpia Moldovei. Fiecare zonă va constitui o etapă a proiectului ce se va derula pe 3 ani consecutivi. E timpul să împărtășim cu dumneavoastră tot ceea ce eu și echipa mea de filmare am surprins, am văzut și am ascultat în vizitele noastre pe la fermieri, în traseul România văzută din tractor. Avem peste 30 de materiale video filmate pentru Agro TV. Avem 600 de kilometri parcurși cu tractorul Arbos 5130 de 140 de cai putere, 22 de zile de traseu pentru a traversa zona de sud a României, doar pentru a vă arăta cum se vede România prin ochii fermierilor noștri. Așadar, vă invit să vedeți, să urmăriți împreună cu noi emisiunea România văzută din tractor. În fiecare vineri de la orele 22, fiți alături de noi, veți vedea și alte materiale în Jurnal Agricol de Călătorie, canalul de YouTube, unde veți urmări și alte subiecte, altele decât vor fi difuzate la Agro TV.